Hai, băi! Mickey, no. Pentru că n-ai de tale, acum ai și mai de asta Vremul! Vai de mine că am mai dat strategia și pula mea. Să-mi faci pula! L-am simțit, da, frate! Dar tu mai gândim aici, mega! Ia tu o filmă aleasă! Băi, am filmat una, vină, am filmat ea! N-ai ținut una, vezi că trebuie să ții până la până mea așa, ca să dea pe continuare așa. Dar n-am apucat că nu s-a dat ăsta. Nu intervenit. Asta e Nici Grande mai Hai, termine! Nu e mare, frate, că nu mai fi mare! Bă, dați-mă, mă,
care la umăr. Dar lovit ca să aia e. Hai, recunosc acum, nu? Acum să mai o dată că nu doar piciorul. Recunosc nebun. Asta e mânăvirea, frate. Îți arătăm memoria, frate. Deci, ai zis că Michi, da? Ăsta care e Michi? Michi, frate, care nu spune la mare. Bă, dar blocăi mâna. Nu mai, frate, e mână. Am simțit eu o mână mică, până aia. Cristi, frate! Ei! Băi, mai rău că te știi. Că amânăm, măi, la mă. Acolo am fost. Nu mai slăbut așa, frate, că-i tai respirația. Ce vrei, mă? Stai tu. Hai, că l-am văzut iar, dar eu-l văd, băi. Hai, că nu. Nu e, mă. Nu e, mă. N-ai Bă, ce. dați la mână că vă umbră. Lasă și pe mine m-a terminat la umăr, frate. Băi, dar stai tu mai așa. Nu îl puneam pe vizită, nu puneam. Stai tu, mă, așa. Băi, da, băi, da, pune atât. Nu mă uiți, frate, nu mă uiți. Spate. Nu. Hai, ceartă. Dăm capul la grea. Mai ceartă. Da, dar mi direm. Dacă văd eu pe filmare când am dat cu mâna asta să-mi fac plăcut. Când am dat cu mâna asta că nu mi s-a arătat că să-mi fac. Deci uite cum mi s-a arătat și mâna. Deci uite-te la mâna mea. Tu ai, da. Cristi, frate. Da, da. Nu, frate, mai dă. Fac și acum. De ce pula mea ziceam eu Cristi? Cristi, frate. Nu, Hai, mai dă. Hai, mai dă. Ne, hai zi.
Mai stai, tu Hai, cineva dă. cineva? Nu, frate! Asta nu că-i Da? Bă, zic, nu te numărăți, frate. Bă, dar am pus-o în gură să spun. Își țină palmele, mai văzut? Fac, pula, nu! Mic! Nu! Nu, am făcut copii, ca-mi spart. Nu, frate! Bă, să studiezi pula, că dacă ați minți, v-am spus. Nu, mă, nu. Să vezi cum se duce, frate! Hai! Hai! Nu știu cine dă, mă. Cine, mă? Unul cu mâna greu. Păi ai de la Nici? Nu, nu se poate. Nu se poate. Mic, Bă, da, proste! dar și de ce nu poți să ne spui? Vorbim, mă, deci dacă nu vorbeai cum te dai, nu te ghiceam, frate. Hai, da, și tu. Dă mă cu. Dar l-am văzut că-și face cu mine. Bă, ce pula mea, ori dai, stai că ți-arăt eu, putu-te în gură! Hai, bă, cameră, pula! Cine poate să fie ca țăran? Bă, dar ori ne putem în cură, ori ne cântărim. Au! Asta e zi, dar zi din prima. Nu e frate. Are mâna grea. Așa am pățit și Are eu, mâna frate. grea. Așa am pățit și eu, și nu știam ce să întâmplă. Ghici! Nu e, mai stau. El se gândește că am văzut. Da, că am văzut pe tine. Am văzut, am văzut. Zi! Nu e! Hai! Hai! Lasă-mă! Hai! Nu știu! Nu mai spune mea! Nu! Normal că știu! Eu? Eu fac! Nu am dat animalul! Hai, vezi, mă. Ah! Băi, că n-ai făcut bine și am văzut eu să fac apă! N-ai! Asta s-a obișnuit cu naie! Te-ai obișnuit cu dă-i în gură. Nu! Dremichi! Așa nu se față, bă! Dar n-am acolo! Păi împinge-mă pula mea! Zi, frate! Dar nu e o zi! Mamă, că-a dat ăsta să fac. Michi, frate! Ăla-i, bă, dați-mă! Mă bagă și la înaintare mică când ești, nu știu de ce. Du-te! Nu! Hai, vezi cum să fac să te nimărăți, frate. Nu! Unde mă doare piciorul ăsta, să-mi dau pula. Stai că ți duc pe și pe ăla, deci să știm o tăia. Mai bag o sârbă. Gata! Care-i putul în gură? Care e, mamă, bă, care e? Zic că-i zi. Nu doare piciorul ăsta să fur. Nu cred că a fost o idee bună să